foame, mă. Mă duc să-mi iau ceva de mâncare, mă. Nu, bă, eu te aștept aici și dacă are covrigi, ia și tu mai mulți, da? No, bine, mă, hai că iau. Ne auzi? Da. Bă, stai grijă de pachet. Da, bă, da. Da, mea, și-mi vine să mă piși. Nu mai pot, ba. Băga mea așa să-mi bag. Bă, ce grăbiți sunt unii, bă, băiatule. Ce faci, mă? Bă, uite, am fost că mă tăia pișarea, m-am dus până aici și s-a furat leberul din sacoș. Cum să zic, bă, s-a furat Cadillacul roz, s-a forțat intrarea în clopotniță, s-a găurit ciorapul. Lasă-mă asta, de unde-i placa? Păi eu-mi bag gura degeaba aici, mă? Tu ești prost? Ești prost? Ce zic, că i s-a furat placa, ești handicapat? Dar ce-i în capul ăla, mă, cat? Da, mă, da, încăcat, dar tu ce ai? Păi băga mea și ea placă, că dacă te fura cu tot cu bud. Da, mă fura cu totul, dar tu te duci așa de sufletul să-ți iei de mâncare și eu stau aici ca prostul, nu? Bine, mă, bine, hai să ne calmăm. L-ai văzut cum arăta? Păi tu ești prost, bă, cum să văd dacă m-am dus să mă piși? Eram cu spatele. No, bine, mă, hai să ne calmăm, hai să vedem dacă nu cumva mai pe aici. Hai să vedem. Slabe șanse, oricum. Da. Nu știu ce p***a mi-ai făcut, mă, cum p***a mi-ai pierdut, tot. Tot. Nu ai pierdut. Bă, să mă piciorul, cred că ăsta e. Cine, mă, ăla? Da, avea grijă că e și înălțimea. Seamănă, cred că ăsta e. Uite, bă, că s-a trezit, mă. Ia, hai la el. Hai, mă, la el. Ha? Bă, ce p***a mea e aici, mă? Ce m***ii v-ați rămas legat? Măi, hoțule, măi, pungașule, unde mă placa? Unde a ascuns placa aia? Dai, bă, drum cu placa ta, mă, bag p***a mă ta. Nu ne zice. Nu, Nu vrei să spui, a? nu. Bă, hai că am ceva pregătit pentru el. Bă, tu ce-o faci eu pe măta? Du-te, bă. Bă, eu m-am gândit la ceva, am văzut într-un joc o fază, dar e cu mâini tăiate, cu picioare tăiate. De altă alternativă nu avem. Hai să o facem, frate. Hai. Băi, O să vezi ta cu fraiere. O să zici. Bă, cred că o să meargă. Ia, hai, tare curios început. Hai că vezi ta. Ce, bă? Nu vrei să vorbești, a? Ia, mă, de aici, ia. Te bă cu ceapa ta, mănânc 5 pe zi, mă. Bag p***a, mă. Ce să mânce sau ce pe zi? Bă, tu ești retardat, mă? Ia, mă, ia. Se poate și mai bine. Bă, putuți, fii atent. Îl încălțăm cu papuși cu 3 numere mai mari. Așa o să-i crească degetele, băi, și o să fie nașpa pentru el. Bă, tu ești prost? Nu? Ești prost? Cum să îl torturezi asta? Ești bou la cap? Bă, hai că m-am gândit la una, dar e nașpa tare, au murit oameni de la aia. Bă, nu știu. Ultima variantă, nici chiar să-l omorâm, bă, nu știu. Băi, ultima variantă, eu vreau să știu unde-i placa aia. Asta e. Ai pus-o, bă? N-ai vrut să ne zici. Hai că vezi tu acum. Ce, mă, ce, ăstea-s radiații, mă, ce? Radiații, da, radiații. Hai. De ce tradiem noi ție acum? Nu, te rog, oprește. Ne spui, mă, unde-i? Nu, dar oprește. Ne spune, mă, fii atent. Bă, în gură, te lăsăm aici 8 ore cu asta. Nu. Bine, mă, ia. La film aici. Ia, O mă. să ne spui. Da.
Cum e, mă? Îți place, a? Hai, Ne zici, fraiere? hai că vă zic. Unde e, mă? I-am dat-o lui Iobag. Eu bag. Cine asta? Eu bag lui sorta, mă. Ca ce eu bag, mă? De la Creative Monkeys. La Creative Monkeys? Cine asta? Bă, nu e ăla care face Outlast? Concurs. Bă, da, mă. Bă, Bă. Gata, bă, trebuie să o recuperăm neapărat, mă. Bă, tu știi că din cauza ta nu mai putem să facem vloguri dacă nu avem aia? Bă, ne trebuie placa aia, înțelegi? Bă, tu n-auzi că e la Iobag. Ce p***a mea vrei să-ți fac? Bine, mă, hai să plecăm. O luăm noi, mă, de la Iobag, nu-i problemă. în sfârșit. Gata, mă. A, p***a mea, mă, unde plecați? Hai și desleagă!